Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom planta răsaduri de ceapă. Am două soiuri, ceapă de apă și ceapă gigant Ailsa Craig. Ceapă se poate transplanta în grădină dacă avem răsaduri. Răsadurile se pot transplanta în luna martie, aprilie sau mai. Nu este târziu deloc să plantăm răsadurile noastre acum în această perioadă. Important este ca solul să fie dezghețat și să treacă pericolul de îngheț. Chiar dacă răsadurile de ceapă pot suporta temperaturi ușor negative, adică minus 1, minus 3 grade, totuși nu ar fi bine să ne riscăm să transplantăm răsadurile noastre prea devreme. Anul acesta, în luna aprilie, mi-am uitat răsadurile în seră și noaptea au fost minus 7 grade și răsadurile mele au înghețat. De aceea a trebuit să seamăn ceapă din nou și iată acum voi transplanta răsadurile în grădină. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Așadar, ceapă nu se plantează după ceapă, usturoi sau praz. Aceste plante au aceiași dăunători și aceleași boli. Ideal ar fi să pregătim solul din toamna anului precedent, adică acum suntem în 2025, ideal ar fi ca solul să fie pregătit încă din toamna anului 2024, dar dacă nu ați reușit să faceți acest lucru, puteți să pregătiți solul înainte de plantare. Cum am pregătit solul? În primul rând am dat mulciul la o parte, apoi cu ajutorul unei furci speciale am afânat solul, am adăugat biochar, am greblat foarte bine, am amestecat biocearul cu solul și apoi solul a fost pregătit. Aici, unde voi planta ceapă, eu am căpșuni. Căpșunii nu au trecut bine peste iarnă, pentru că, în primul rând, am avut un musafir nedorit, am avut un orbete care a mâncat cam 30% din căpșuni, de asemenea am mai mâncat din ceapă, am mai mâncat salată. Și dacă dumneavoastră ați avut orbeți și ați scăpat de aceștia, puteți să scrieți în comentarii cum ați făcut, pentru că noi până acum nu am reușit să scăpăm de orbeți și aceasta este o problemă destul de serioasă. A nu se confunda orbeții cu cârtițele, pentru că cârtița nu consumă plante, orbeții se hrănesc strict cu rădăcinile plantelor sau bulbii acestora sau rizomii și așa mai departe, adică partea subterană. Adică am văzut cu ochii mei cum o plantă pur și simplu a fost trasă în pământ. Deci, dacă și dumneavoastră vedeți acest lucru, să știți că aveți orbeți. Așadar, cei care au scăpat de orbeți, vă așteptăm în comentarii. Ne veți ajuta foarte mult dacă scrieți cum ați reușit să o faceți. Așa că căpșunii, după ce că o parte din ei a fost mâncată de orbeți, cealaltă parte care a rămas a fost foarte mult afectată de gerul din primăvară, adică din aprilie. Acest lucru nu mi s-a mai întâmplat până acum, așa că căpșunii acum își revin după îngheț și acum încep să crească din nou. Așa că căpșunii nu se vor dezvolta foarte mult anul acesta și acest lucru îmi permite să plantez ceapă între rânduri de căpșuni. Ceapă și usturoiul se pot planta lângă căpșuni, pentru că căpșunii și aceste două culturi sunt plante companion. Aceste plante se simt foarte bine una lângă alta. De aceea eu am ales să plantez ceapă lângă căpșuni, unu, să fac economie de spațiu și doi, să le ajut pe amândouă, adică și ceapă să se simtă bine și căpșunii de asemenea să se simtă bine. Acum un lucru foarte important. Distanța dintre plante trebuie respectată cu sfințenie. Dacă vorbim de ceapă de apă, distanța dintre plante trebuie să fie în jur de 15-20 de centimetri. Dacă vorbim de toate soiurile de ceapă gigant, adică în cazul meu Ailsa Craig sau poate aveți Exhibition sau alte soiuri sau alți hibrizi de ceapă gigant, atunci distanța dintre plante trebuie să fie 25-30 de centimetri. La fel și distanța dintre rânduri trebuie să fie în jur de 30 de centimetri, pentru că bulbul se va dezvolta foarte mult în volum și atunci plantele de ceapă nu trebuie să concureze pentru apă, pentru nutrienți și de asemenea și pentru lumină.
acest lucru este foarte important. Dacă doriți să obțineți rezultate bune, atunci respectați acea distanță recomandată în funcție de soi. Cu cât mai mare va fi bulbul pe care îl veți obține, cu atât mai mare trebuie să fie distanța. Așadar, acum vom planta ceapă. Ea este în pahare, pur și simplu o vom scoate și o vom pune în găuri. Găurile deja le-am făcut, așa că îmi rămâne doar să o plantez. Haideți să vedem dacă sistemul radicular este dezvoltat. Uitați-vă ce frumos este sistemul radicular. Ceapa este pregătită pentru plantare. Pur și simplu o punem aici în gaură, apăsăm un pic, acoperim dacă este nevoie și atât. Ceapa a fost plantată, ea acum pare foarte mică, dar imediat va începe să crească și o să vedem cât de repede ea se va dezvolta. Afară este cald, important este să o îngrijim în mod corect. Acum trebuie să o udăm. Este o procedură obligatorie după plantarea tuturor plantelor. Așa că acum eu voi uda ceapa mea și de asemenea voi uda și căpșunii. Ce adaug în apă acum? Eu voi adăuga vermicompost sau biohumus lichid. De asemenea, voi adăuga un biopreparat pe bază de tricoderma și bacillus subtilis împotriva bolilor și de asemenea voi adăuga un îngrășământ natural care este pe bază de bacterii fixatoare de azot, au micro și macroelemente necesare pentru creșterea plantelor și bacillus subtilis. Așa că acum voi adăuga aceste 3 componente. Trebuie foarte puțin, 35 de ml de acest îngrășământ, de ml de biopreparat, și 100 de ml de biohumus. Amestecăm și acum putem să ne udăm ceapa. Trebuie să o udăm abundent, ca ea să se prindă cât mai bine, cât mai repede. Procedura de plantare s-a terminat. Ceapa este plantată, este udată și acum ne rămâne doar să o îngrijim pe parcursul sezonului ca să obținem rezultate cât mai bune. Ce urmează să fac eu în continuare? Voi aștepta cam o săptămână și apoi voi începe să mulcesc încet acest strat, pentru că stratul a fost mulcit toamnă trecută. V-am arătat într-un video cum am procedat. Am pus un carton gros și peste acel carton am aplicat un strat gros de mulci. Iată, a trecut iarna, inclusiv cartonul a dispărut. Unde a dispărut acesta? Sigur că a fost mâncat de râme și microorganismele din sol. La fel și acest strat de mulci s-a subțiat atât de mult încât deja se vede pământul, așa că va trebui să reînnoiesc stratul de mulci și atunci ceapa, atât ceapa cât și căpșunii se vor simți bine. Cum trebuie să îngrijim ceapa apoi pe parcursul întregului sezon? Urmărim starea frunzelor. Dacă vedem că frunzele încep să se îngălbenească, putem să aplicăm după o săptămână și jumătate, un macerat pe bază de urzici sau pe bază de găinați sau pe bază de ce aveți dumneavoastră, plante sau gunoi de grajd. Acest lucru va ajuta ceapa să
primească acea cantitate de azot necesară pentru dezvoltarea masei verzi, pentru că în acest stadiu, înainte să înceapă să se formeze bulbul, pe noi ne interesează de asemenea ca și partea verde să crească. Pentru că dacă la început partea verde crește frumos, apoi și bulbul se va forma. Așa că urmărim starea frunzelor și după o săptămână și jumătate putem să aplicăm un macerat. Dacă nu aveți macerate, puteți să folosiți biohumus lichid. Dacă nu aveți nici biohumus lichid, puteți să cumpărați acele îngrășăminte naturale care sunt pe bază de azot și aplicați la ceapa dumneavoastră. Acest lucru va ajuta foarte mult ceapa să crească și să se dezvolte corect. Încă un aspect foarte important. Pe lângă mulcire, care în cazul cepei este obligatorie, trebuie să și udăm ceapa în mod regulat. Dacă ceapa va suferi de secetă, atunci bulbul nu se va dezvolta bine. Dacă solul se usucă și ceapa suferă de secetă, atunci ea se oprește din creștere, adică nu se mai formează bulbul și el va rămâne mic. Mai ales dacă doriți să cultivați și dumneavoastră ceapă gigant Ailsa Craig, acolo unde ne așteptăm la un bulb de 1 kg, 1 kg 200. Ceapa Ailsa Craig sau Exhibition sau alte soiuri sau hibrizi de ceapă gigant se dezvoltă până la 1 kg 300 doar dacă ea este îngrijită în mod corect. Așadar, acestea sunt proceduri care sunt foarte, foarte simple de efectuat, așa se plantează ceapa. Dragi prieteni, acesta a fost episodul de azi, sper că acesta vă este de folos. Dacă nu ați știut cum se cultivă ceapă din răsad, cum se plantează aceasta și cum se îngrijește, iată, sper că astăzi ați aflat aceste lucruri care sunt atât de importante, dar pe de altă parte este foarte simplu. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!